Bună, sunt Elena Persei și sunt din nou de vorbă cu tine. Așa cum ți-am promis, îți vor vorbi astăzi despre rochile de seară și nu oricare, rochile de seară asimetrice. Mereu vrei o rochie lungă, dar să se vadă puțin și piciorul sau să se vadă un număr, să fie ceva, un element misterios de surpriză. Să ai o rochie lungă, dar să te vezi și tu undeva, să se vadă un picior frumos, un număr, un braț, ceva. Haideți să începem cu una care îmi este foarte dragă și este într-o culoare albastră, am găsit-o, albastră aqua, da? Este fix aceasta, da? Deci ai umerii goi, este interesantă și asimetria se găsește aici, vezi, după cum vezi, pe un picior. Poți să porți un toc cât de înalt vrei tu, pentru că are și o mini trenă, dar nu uita că noi facem pe măsură, așa că ele pot fi scurtate și să fie exact cât vrei tu de lungă. Dar dacă îți plac rochile asimetrice, poți să mergi și să-ți achiziționezi cu succes. Numai că să vezi, să fie un echilibru cumva între volume, da? După cum vezi aici, noi, de exemplu, am pus accent foarte mult în partea de sus și toată zona se concentrează nu pe centru. Iar asimetria cumva jos nu te deranjează, este chiar interesantă și mai ales dacă ți se vede un picioruț drăguț, este încă și mai bine. Cam pe aceeași linie avem și pe culoarea violet, pentru că și culoarea contează, dar în funcție de culoarea pielii, de forma corpului tău efectiv și nu uita că avem un video foarte interesant despre cum să-ți alegi rochia de seară față de culoare, pe care te invit să-l urmărești, e chiar foarte interesant și este pe canalul nostru de YouTube. Da, vezi, aici avem o rochie violet. Nu uita că anii 80 sunt încă în trend, deci tot ce înseamnă lila, violet, sunt încă la modă și vei fi într-o rochie de succes, de exemplu, cu ceva de genul acesta. Dacă tot vorbim de anii 80, de exemplu, și asta este o rochie asimetrică, absolut superbă și după cum vezi este cu șoldurile aproape mulate, da? Ceea ce ți amintește de această linie despre care îți vorbesc în anii 80 și toată partea asta de aici este brodată. Pentru că nu uita, este o rochie de seară, este o rochie elegantă, cu asta poți să mergi foarte bine la o nuntă, chiar dacă ea nu este complet lungă, da? Și ai un picior care se vede, materialele sunt atât de prețioase încât ține foarte bine nivelul de prețiozitate care este necesar pentru un eveniment așa special. Deci, dacă optezi pentru acest gen de rochii, e bine să aibă și volum undeva, da? Deci, după cum vezi, chiar dacă este cât de cât pe lângă corp, ok, nu vrei o rochie prințesă, vrei o rochie mai pe lângă corp, să ai măcar în partea de jos această formă de puțin sirenă, da? Să fie o rochie prețioasă, pentru că nu uita, nu avem foarte multe evenimente și măcar o dată vrei să-ți pui, sau de 2 ori pe an, vrei să-ți pui un pantalon, un pantof într-adevăr frumos, să ai un machiaj deosebit și să-ți pui o rochie deosebită. Dacă tot vorbim despre rochile asimetrice, sunt foarte frumoase și asta din mătase. Și, de exemplu, aici avem o asimetrie pe un număr, da? Unde ai un braț acoperit și cu mâneca asta lungă, dar iarăși o linie foarte la mod, așa cum ai văzut și la Oscaruri. Vedetele aveau, actrițele celebre, da? Aveau în rochiile acesta de eveniment genul ăsta de mâneci, așa extra lungi pe o parte, da? La fel și aici, da? Poți să ai o rochie structurată în partea de sus și cu mâneci din astea interesante pe o parte, da? Într-adevăr, ador genul ăsta de linie, pentru că este și rafinată, da? Și vezi că este și scurtă în față, lungă în spate, este și rafinată și această mânecă, da? Care zboară așa, dă un aer misterios, elegant siluetei. Dacă consideri că a fost interesant videoul pe care l-am făcut, te invit să te abonezi la canalul nostru de YouTube, să vezi și videourile anterioare, sunt lucruri interesante pe care echipa mea și cu mine le-am construit special pentru tine și ne vedem în webinare și în webinarele următoare în care vom vorbi ghis despre ce? Despre rochii.